sunt posibilități reale de a face cunoștință cu toate cerințele față de produsul care urmează a fi lansat pe piața europeană. Dar în cazul acesta, pentru că e nevoie nu numai să ne conformăm la standardele europene, dar și însuși noi să întreprindem un set de măsuri care ne-ar permite să facem mai ușor acest lucru. Și anume, la noi, după experiența agricultorilor, fermierilor din raionul nostru, foarte greu ne se dă asocierea. Să zicem, un producător agricol nu o să iasă cu 2-3 tone de castraveți pe un segment de piață europeană, dacă el nu se asociază cu colegii lui de breaslă pentru a produce cantități suficiente pentru a ieși pe o piață externă. Cât de competitivă este această producție? Eu vreau să spun că majoritatea producătorilor de fructe acum se străduie să, cel puțin să se apropie de standardele europene. Noi avem exemple când producătorii de fructe de miere, cum ar fi domnul Vasile Belouz, fac încercări serioase de a-și ocupa locul în piața europeană. Și nu numai prin aceea, pentru a pregăti în așa mod producția ca ea să fie acceptată, ci și, vă zic că, cu un accent pe viitor. Plantează leviezi de soiuri noi, soiuri de perspectivă, care sunt foarte solicitate pe piața europeană. Și astfel, încetișor, se mișcă lucrurile din loc. Dar, în toate acestea, e nevoie de o susținere mai solidă din partea statului, inclusiv subvenționarea, cât și alte forme de sprijin și ajutor ale agricultorilor.